Bună, bine am revenit la Ariana Garjuna. Încă a devenit un capitol destul de greu, cel despre investigarea karmei. Și ne-am gândit că să avem o discuție normală, dar de fapt deja a luat-o pe puncte dificile. Și după ce ne-a dat versiunea Abhidharmei despre neuitare, despre neuitări, el acum să ne dea o explicație din calea de mijloc, Madhyamika, o explicație standard. Și uite cum începe. Și legile karmei sunt ceva ce noi simțim instinctiv. Am avut și aici o discuție cu prietenii noștri. Se simte că sunt existente prin sine, că sunt de nepătruns și neschimbătoare și că vin de la ele însele. Înțeleg că, în general, lucrurile vin de la mine, dar cine a făcut legile Universului? Cine a făcut legile karmei? Deci, Nagarjuna o să încerce să ne convingă că karma noastră a făcut legile karmei și că doar pentru că legile karmei vin și ele din karmă, nu înseamnă că pot funcționa diferit. Nu înseamnă că dacă ceva are vacuitate, că nu va fi disponibil într-o mie de forme, că va fi disponibil. Dacă legile karmei au propria lor natură, ar avea propria lor natură, nu încape dubiu că sunt neschimbătoare. Dacă ar veni de la ele, nu ar varia niciodată, ar fi mereu aceleași, ar fi neschimbătoare. Dacă ceva este neschimbător, el nu poate implica un agent. Dacă orice în univers este neschimbător, asta înseamnă că nimeni nu l-a creat. Pentru că dacă cineva l-a creat, înseamnă că ar trebui să se schimbe. Pentru că efectul de a face ceva se diminuează în timp. Lucrurile se duc, își pierd din inerție, se destramă în timp. Deci dacă lucrurile sunt create, ele se destramă. Dacă ele nu se destramă, atunci nu ar fi putut avea pe cineva care să le fi creat. Deci, e ok, da? Și dacă ceva e neschimbător, nu poate fi fost un proces de creare a lui la început, pentru că procesul de creare, procesul de a împinge ceva în existență, acea energie este disipată în timp, se disipă în timp. Deci dacă e neschimbător, dacă karma are o natură proprie de la ea sine, este neschimbătoare. Dacă e neschimbătoare, nu ar fi putut avea o persoană care ar fi creat karma. Nimeni n-a creat karma. Și eu mă gândesc ca o mașină care nu are șofer. Ăsta era un argument serios în trecut, dar acum chiar există mașini fără șofer. Pot să zic că există mașini fără șofer, o mașină care se conduce singură fără cineva care să intervină. Următorul verset. Ăsta e un verset mai greu, deși cuvintele nu sunt așa dificile. Dacă ai fi putut avea karma fără ca cineva să o comită, pentru că tu spui că karma are propria ei natură, care implică că nu se schimbă niciodată și că nu are... Deci dacă karma zici că are o natură, atunci natura nu se schimbă. Deci, ok? Deci nu poate exista cineva care a comis karma dacă ea e neschimbătoare. Ok? Și apoi intri în problemele că lucrurile ți se pot întâmpla fără să fi comis în trecut o karmă. Hai să luăm din nou logica asta. El zice că karma e existentă prin sine.
Da? Natura, despre care am discutat în investigarea naturii sau a identității, înseamnă că nu se schimbă. Calități periferiale se schimbă, culoarea focului se schimbă, dar faptul că e fierbinte nu se schimbă, e identitate, e natură proprie. Deci dacă ceva nu se schimbă, dacă karma are identitate proprie, nu se poate schimba. Nu mai mult decât focul care ar putea deveni rece, dar tot să fie foc. Deci nimeni nu a creat karma. Deci poți avea rezultate karmice fără ca cineva să le comită. Deci poți avea rezultate karmice pe care nu le meriți. Înțelegeți? Urmăriți logica? Dacă karma e neschimbătoare, nimeni nu a creat, a comis-o, dar karma încă funcționează. Deci poate funcționa fără ca cineva să o creeze. Deci ți se pot întâmpla lucruri pe care nu le meriți, pentru că tu n-ai făcut nimic. Și ar fi o lume ciudată asta, nu? A treia lege a karmei, Macepa, dacă nu faci, nu poți primi rezultat. Și a zice, nu, atunci ar trebui să schimbi a treia lege. Dacă karma e existentă prin sine, ai putea avea karmă în jurul tău pe care nimeni să o comite. Deci ți se pot întâmpla lucruri pe care nu le meriți. De asta acuzi mereu universul când ți se întâmplă lucruri nasoale. Cisgiche se scrie cu S. Deci nu înseamnă distrugere. Deci va trebui să mergi ca și pe coș de ou, pentru că ți se pot întâmpla lucruri pe care nu le meriți. Deci ar trebui să devii nervos în situația asta. Într-o lume în care nu trebuie să comiți karma să primești rezultate, atunci trebuie să fii foarte atent. Trebuie să fii cu ochii în 14. Ăsta e un exemplu ciudat și poate ar trebui să te gândești de ce ai ales exemplul ăsta. Poți fi o persoană care menține puritate sexuală foarte bine și tot ai putea avea rezultate nasoale. Adică rezultate karmice ale impurității sexuale este poluarea din aer. Și el zice așa că dacă pot primi rezultate karmice pentru lucruri pe care nu le-ai făcut, deci poți fi un călugăr bun, să-ți menții moralitatea cu privire la sex și tot să trăiești într-o țară poluată. Poți primi rezultate karmice nemeritate. Și astea sunt toate exemplele problemelor care ar veni din ideea ta că karma are propria identitate, așa cum credeai că focul are propria lui identitate. Ok? Ok. Am o poză, aici este un fel de poluare fără mașini. Pretinde că nu-s mașini pe jos, pe acolo, dar tot e poluat aerul. Deci, uite, ai rezultatul impurității sexuale. Chiar dacă tu ai fost pur cu comportamentele tale. Ok, de ce a ales asta din cele 10? Probabil cu toții avem problema asta, avem niște karme pe zona aia. Următorul verset. Tani înseamnă expresie. Choni Lama zice că vorbește despre cum lumea vorbește. Uneori în cărțile budiste ar zice, uite, chiar și în conversațiile normale n-ar spune lumea lucrurile astea. Adică chiar și când oamenii se adună și vorbesc care nu-s budiști, tot ar fi o contradicție. De exemplu, uite poza. Ar fi o contradicție să ai un câmp plin de salată și nimeni să nu fi plantat-o. Deci chiar și cu rezultatele bune, deodată 2000 de capete de salată ți apar crescând de la sine, oamenii tot ar discuta, băi, dar ce s-a întâmplat? Nu știu, sau a apărut așa de peste noapte. E ciudat. Deci chiar și oamenii în lumea normală înțeleg că e ciudat să primești un rezultat când nu ai făcut nimic înainte. Adică, nu știu, deodată
curtea din spate îți înflorește cu fel de vegetabile delicioase. Deci, într-un caz teoretic vorbim acum, deci chiar și în lumea normală oamenii ar zice că ceva ciudat se întâmplă. Adică nu a plantat nimic, cum de le-a primit? Dacă ai putea primi rezultate karmice instant, fără să fi făcut ceva, pentru că karma are propria ei natură, atunci nu ar fi fapte bune și fapte negative. Uiți de distincția, poți să uiți de diviziunea asta între fapte bune și fapte negative, pentru că să primești rezultate aleatoare oricând. Dar așa că de ce să mai vorbești de ele? Moralitatea în budism este definită de karma pe care o primești, pe care o recoltezi. Cum decizi care e bun și greșit? Te rănește sau te face bucuros când răudește? Aia e bun sau rău. Asta e definiția bun sau rău. Nu e că nici că rănește pe altcineva. În final, moralitatea budistă este bazată pe faptul dacă te rănește sau nu dacă comiți acea faptă. Te va ajuta sau te va răni? Da? Și mereu se ajunge la a răni și pe altcineva, a comite. Apropo, eu nu sunt de acord cu linia asta din Chonin Lama. Cred că cineva a adăugat-o. În Tengyur e diferit. Și comentariul lui Chonin Lama e similar cu Tengyur. Deci cineva cred că a adăugat în textul sursă o versiune diferită. Dar contează. Și o să schimb linia asta ca să fie cu Tengyur, pentru că aia e similară cu Chonin Lama. Dacă karma ar putea veni când tu nu ai făcut-o, când rodește, ar putea rodi din nou. Dacă ai putea avea un cauciuc spart la mașină, fără să fi rănit mașina altcuiva, atunci cauciucul spart ar genera alt cauciuc spart. Adică karma se adună una peste alta. Dacă nimeni nu trebuia să comită ca tu să primești rezultatul ăsta, tu poți să primești și repetări ale rezultatului, nu doar o singură instanță a lui. Și apoi o altă problemă. Și cumva interschimbă rezultatul, dar și karma însăși. Le schimbă unul cu altul. Și rezultatul și karma propagată. Deci dacă karma ar putea veni fără ca tu să fi făcut ceva, dacă tu ai făcut ceva, acțiunea ar putea merge la infinit fără să producă un rezultat. Dacă karma ar veni din partea ei, atunci când tu ai făcut ceva, ar fi fost logic ca acea acțiune să continue la infinit și să nu dea rezultat niciodată. Pentru că karma are propria ei natură care nu se schimbă. Identitatea ei nu se schimbă. Dacă karma are o identitate, definiția identității e că nu se schimbă, că stă mereu cu tine. Deci astfel, dacă karma e acțiune, atunci ai fi mereu în starea de acțiune și să nu ai niciun rezultat din acea karmă. N-ar fi timp ca karma să revină, să rodească, pentru că ea nu se schimbă pentru că are propria identitate și tu nu schimbi identitățile. Identitatea e ceva ce o ții și nu se schimbă, precum căldura în cazul focului. Și uite o poză aici, eu numesc karma de workaholic. Cred că ar fi un nume fain pentru o formație. Adică karma pe care o propagi și nu se întâmplă nimic. Adică tot donezi, tot salvezi vieți și așa și nu se întâmplă nimic înapoi. Tu tot o faci acolo și nu primești nimic. De ce? Pentru că karma nu se poate schimba. De ce? Are identitate proprie și nu vine de la tine. Legile karmei nu vin de la tine. Ok. Karma de workaholic. Cred că ar fi o titlu bun de carte. Următorul verset. Suferința vieții, adevărul suferinței,
primii din cele 4 adevăruri Arya este suferința. Care e al doilea adevăr înalt? Este cauza. Tradițional e divizat în două. Care sunt? Cauza este divizat în două. Când predai cele 4 adevăruri. Deci al doilea e divizat în două. Karma și emoțiile negative. Poți să le numești afecțiuni mentale, dar din 1700 nu se mai folosește exprimarea asta, chiar și în budism. Deci hai să o numim emoție negativă. Deci cele două surse de suferință. Deci karma murdară, esența ei, este emoția negativă. Karme negative, natura karmelor negative e că e condusă de emoțiile negative. Cele emoții negative nu sunt yang dak. $50. Okay. Pure. $100 for who can explain Pentru $100, ce înseamnă karmă pură? El zice aici că emoțiile negative nu sunt pure. Da, oare Nagarjuna chiar trebuie să-ți spună că gelozia și ura nu sunt frumoase? Asta încearcă el aici? S-ar deranja să-ți spună asta? E $100. Ia. Puritatea asta înseamnă că ar exista de la sine. Pentru că Nagarjuna ar zice, hei, fii atent, gelozia e ceva nasol. Nu știam. Deci nu e pură. Dacă emoțiile negative sunt impure, atunci cum ar putea fi karma pură? Pentru că emoțiile negative îți conduc karme. Dacă emoțiile negative nu sunt pure, adică nu vin de la ele însele, deci ceea ce conduc ele ar putea și aia veni de la sine. Și ăsta e ultimul verset pe care tocmai l-a terminat. Dacă ar fi venit de la ele însele, ar fi neschimbătoare și ai primi rezultate pe care nu le meriți. Astfel, poți să-ți demonstrezi în alt fel. Karma nu există de la sine. De ce? Pentru că e făcută de lucruri care nu există și ele de la sine. Dacă ceva creează un alt lucru care nu vine de la sine și lucru creat de lucrul ăsta nu vine nici el de la sine, altfel karma nu vine nici ea de la sine. Ți-am dovedit-o într-o modalitate diferită. Eu am un măr stricat aici. Mă gândeam la nu știu ce pizza stricată, așa. Dacă mărul e stricat, merele făcute din mărul ăsta ar fi și ele stricate. De ce vorbesc de asta? Ce este mărul stricat? Emoțiile negative. Care e plăcinta? Karma. Dacă folosești mere stricate ca să faci o plăcintă de mere, plăcinta va mirosi a stricat. Dacă folosești gelozie care nu vine de la sine, deci karma care va rezulta de la gelozia neexistentă va fi și ea neexistentă de la sine. Ok. Să facem acum lecția de sanscrită. Klesha. E o tematică mare aici. Emoții negative înseamnă. Majoritatea știți cuvântul ăsta, dar trebuia să pun și eu ceva aici. Klesha înseamnă emoție negativă. Vine din cuvântul clash, a fi deranjat, iritat, stresat. Și în engleză are rădăcina
Holy, when you talk about negative emotions, holy, în budism, când vorbești de emoții negative, say rangyun denki kasa kishegu mashiwa chebe semchum semba. A state of mind which o stare mentală care strică pacea mentală a celui care o are. O stare mentală care strică pacea mentală a persoanei care o simte. Deci asta e definiția clasha, emoție negativă. Și e pricli, nu știu, șifonată, ceva. Gelozia te șifonează și când o ții în inima ta, nu poți fi bucuros toată ziua. Jolly, bucuros toată ziua. Nu poți fi bucuros. Următorul verset. Aceste două lucruri despre care am discutat, karma și emoțiile negative, au fost predate de Buddha pentru a fi cauza mortal, pentru a fi cauza mortalității, corpului care este care moare, care poate muri. Are calitatea de a muri. Deci această haină pe care o vei lăsa, care se cheamă corpul tău, este cauzată de doi factori, karma și emoțiile negative. Dacă karma și emoțiile negative care îți creează corpul sunt goale, au evacuitate, atunci cum crezi că va fi corpul? Ce credeai? Credeai că nu va avea vacuitate? Dacă corpul e făcut de două lucruri foarte empty, au vacuitate, atunci și corpul are super vacuitate. Asta zice Nagarjuna. Ok, am o poză cu un zgârie nor aici, făcut cu bule. Era noapte târziu, nu știu de ce am făcut și bulele astea, dar nu, gata, știu. Dacă lucrurile care sunt la fundația unei entități și entitatea e impură, probabil și... deci dacă lucrurile sunt impure, probabil și entitatea aia va fi impură, deci nu va sta pe o fundație solidă. În aceste următoare 3 versete, celălalt interlocutor vine și insistă că are el dreptate. Dă un argument. Deci karma trebuie să existe de la sine. Și acum, în mod specific, celălalt să discute de persoana care a perpetuat karma. A încetat să dovedească că karma are propria ei natură, ci vrea să dovedească că persoana care comite are propria ei natură. Deci, ok, gata, să presupunem că karma nu are natura ei proprie, da? Și astfel că corpul nu e adevărat că are natura proprie, că ceea ce a făcut aia, mă rog, hai să uităm de asta. Hai să vorbim de tipul care a creat karma, bună sau rea. Oare el are o natură proprie? Și Nagarjuna îi zice, uite ce, Nagarjuna, ai o persoană care e orbită de neînțelegeri. Celălalt zice, ne arată că e un budist, poate e Abhidharma. Zice, ok, hai să vorbim de sansara normală. Ai o persoană care are orbire, neînțelegând nimic. Acea persoană care are sepa, dorință, nu înseamnă că îți place sexul, ci ești atașat de lucruri care crezi că vin de la ele. Ești atașat de ideea asta. Înseamnă că nu poți, dacă crezi că soțul vine de la el sine, sau apoi înseamnă să mănânci cină. Care e cina aici?
We're talking about someone who commits a karma. Vorbim de cineva care creează o karmă. Why refer to the person who De commits a karma? ce ne referim la persoana? Why should we call him the consumer? De ce să-l numim cel care mănâncă? Yeah, later he's going to eat the result. Mai târziu va mânca rezultatul a ceea ce cel care comite karma Will become the consumer. va deveni consumatorul rezultatului acelei You're karme. going to have, what do you call it? Vei avea, cum se cheamă? No, there's another one. Îți mănânci propria prăjitură? Eat the meal you cooked. Vei trebui să mănânci masa pe care ai gătit-o? Yeah, you made your bed and now you're going to have Ți-ai to lie in it. făcut patul și acum trebuie să stai în el? Mă rog, e o vorbă. hurt somebody. Ai rănit pe 2 weeks cineva? later, Cu you're 2 gonna be the săptămâni sawapo. după va trebui să mănânci Karma's gonna come back to you. karma care va veni spre tine. $100, can you Pentru guess what $100, this is? poți să ghiciți despre ce discută aici? Zic din You nou. did a karma. Tu ai făcut o karmă, The karma, Karma stayed as a don't lose it. a stat sub forma unei neuitări și apoi a revenit la tine. What's the question going to be here? What's Și the care Nagarjuna va if- fi întrebarea lui Nagarjuna pe care ți-o adresează acum? Yeah, perfect. Perfect. $100 for that. $100 pentru timp. Uh, Deci, we're interested. ne interesăm de faptul What happened to the guy who made the ce se karma? întâmplă cu tipul care a creat karma și care e relația lui cu Eater. Yeah, cel to the care o consumer. consumă. Okay? He makes the pie. El face plăcinta, 2 săptămâni mai târziu altul Is he still mănâncă that guy? And that plăcinta. Care e relația? Tot el este același sau? Okay. You're already thinking like Nagarjuna. Deja gândești ca Alright, Nagarjuna. Senden Deni Sawapo. Deyang Chele Shenmin Shing. Are they someone different Sunt diferiți, from the Che? Here, este Che means diferit the word. It de doesn't către mean cel care a comis acțiunea, Unfortunately, we're in cel the care a country, acționat. I cut the word short. Mă rog, în engleză e doer. Then Nagarjuna says, Nagarjuna zice, Shepapole Shenmin. The guy who eats the result tipul care of the mănâncă action, rezultatul 2 weeks acțiunii 2 later, săptămâni he mai is târziu, not Shen. el Yeah, he's nu, not a different guy, he's the nu same este un tip diferit, e același tip. Cum? guy. Cum? Okay, Ce? he's Ce? the Stai same puțin. guy. E același tip. Deyang Mayeno. By the way, this is the other guy. Apropo, ăsta e celălalt care By the way, vorbește it's the acum. other guy talking. I'm sorry. E Jason. în versetele astea. Yeah, come on, it's the same guy who eats Da, the cum? E același tip care mănâncă. E cel care a făcut-o acum 2 săptămâni. E același tip. Dar într-o altă modalitate, când te gândești, nu e cu adevărat același tip. Pare că celălalt care dezbate se cam pierde în... Dar stai puțin, zice că e același, dar într-un alt fel zice că nu e același. Deci cumva e pe gânduri și el. Și vine Nagarjuna și salvează situația. Dacă karma exista de la sine, nu ar fi putut veni dintr-o cauză. Dacă cauza a existat de la sine, asta ar fi fost identitatea lui și nu ar fi fost putut declanșată de o acțiune. Identitatea ei, adică. Dacă ai avut o karmă care s-a întâmplat fără ca cineva să facă ceva, aia ar fi o karmă inexistentă. Și astfel, că dacă nu ar fi existat karmă care să fi făcut de ceva, nu există nimeni care să o fi făcut. Așa că ce-ți mai bați capul dacă e acela sau e altul? Pentru că nu e un tip care a făcut, că e imposibil, pentru că tu crezi că karma vine din partea ei. Nagarjuna îi dă acum o serie de puncte. Zic din nou, ok, deci dacă karma vine de la sine și cel care o mănâncă vine de la sine, atunci de ce-ți mai bați capul? Dacă karma vine de la sine și cel care o mănâncă vine de la sine și karma vine de la sine, astfel că nu are o cauză, deci nimeni nu o să se facă nimic. De ce-ți bați capul dacă despre cel care o mănâncă când cel care a comis-o oricum nu exista? Dacă nu există acțiune făcută de nimeni, dacă nu există acțiune făcută, dacă nicio acțiune este făcută de nimeni, deci cum, pana mea, vrei să ai un rezultat karmic? Dacă nu există, dacă o non-acțiune e făcută de un non-corp, cum poți să te
ce rezultat poți să te aștepți? Va fi un non-rezultat. Dacă o non-acțiune e făcută de un non-corp, atunci non-corpul să aibă un non-rezultat. Ok? Și dacă nu există rezultat, de ce îți bați capul cu tipul care va consuma rezultatul dacă nu există karmă de consumat? Conform cu tine, da? Ok. Uite la poza următoare. Asta așa vreau să arate cafeneaua noastră. Dacă se întâmplă, doar Dumnezeu va ști. Dar ce-i fain în poza asta? Câți oameni mănâncă aici? Nu e nimeni. O karmă non-existentă făcută de cineva non-existent, deci de ce te mai îți bați capul cu cel care va consuma? Nu va fi. Eu sper să fie aici la mine în cafenea, dar în poza asta nu e. Următorul verset. 3 versete urmează acum. Celălalt interlocutor zice: dacă tu spui că karma nu are identitate deloc, tu de fapt spui că ceva ce există nu există. Deci tipul revine. Dacă nu există cel care mănâncă nimic de mâncat, nimeni care a făcut mâncarea, tu de fapt nu urmezi, tu de fapt nu respecti pe Buddha și învățăturile budiste. Asta zice celălalt. Și uite ce răspunde Nagarjuna. Și uite răspunsul nostru și e ultima parte, sfârșitul clasei și al capitolului. Doar că să mai avem o recapitulare în clasa următoare. Da, uite răspunsul suprem din partea celor 15 lecții. Uite aici răspunsul acuzației că noi nu respectăm pe Buddha pentru că afirmă că nimeni nu mănâncă acea karmă, nu o consumă. Și zicem, relax, îi zice. Uite ce. Poate Buddha să emane sau nu? Da. Sunt două emanații clasice. Cel care e viu și cel care nu e viu. Ce înseamnă asta? Buddha poate emana ca un pește sau ca un pod. Exemplu celebru e ca un pod sau ca pe un copac sau valurile de pe ocean care te învață când tu stai pe plaje. Deci poate un Buddha să arate emanații care sunt în vreun fel aproape ireale. Copacul ăla e real când Buddha emană ca și copac. Este un copac real? Dacă urci pe copac, pe ce urci cu adevărat? Îl urci pe Buddha. Dacă Buddha poate emana ca un copac. Da, am citit că poate emana ca un copac. Deci când vei urca pe acel copac, vei urca pe nasul lui Buddha sau... Nu, e un fel de iluzie. Adevăratul Buddha e în paradisul Tushita. Doar emană aici ca un copac. Nu e că nu respect când urc pe el când e copac, că e doar o emanație a lui. Și apoi Nagarjuna zice, ok, sunt ok cu răspunsul ăsta. Dar acum am o întrebare pentru tine. Poate copacul să mai pună o emanație? Oare Buddha ca și copac poate emana și precum un măr pe copacul ăsta, agățat de copac, 10 minute mai târziu? Fiți atenți. Buddha emană ca și copac, pom de măr în curtea ta. Ar fi avut el sau nu puterea din acel copac emanat să mai emane și un măr? Da, poate. Despre asta vorbește el aici. Și ar putea el emana un vierme care stă pe mărul de pomul ăla emanat
poate emanația să aibă o altă emanație și acea emanație să aibă o altă emanație. Ok, bun. Da, poate. Și mai trimite o a treia emanație. Un copac cu un măr, copacul un măr să emane și mărul să emane un vierme. Ok, și care e problema cu karma? Care e problema ta? Este la fel. Faci ceva, creează o sămânță și aia creează un rezultat. Tu emani o sămânță și sămânța emană un rezultat și rezultatul îți dă un șut în fund. Deci care e problema ta? De ce ai problemă cu asta? E într-un fel similar, da? Este reală. Asta e Nagarjuna. Este reală? Nu trebuie să fie reală. Și răspunsul lui este... Când vorbești despre karma și afecțiunile mentale care îți creează un corp, când vorbești despre o acțiune care creează un rezultat karmic, toate sunt precum orașul Gandharva. Ce este orașul? Ce înseamnă asta, orașul Gandharva? Sunt două tipuri de Gandharva. Unul sunt muzicienii celești și celălalt este... Ganda înseamnă parfum. Cel care... preta, care mănâncă miros. Deci, orașul Preta... Deci, dacă ești Preta, vezi un oraș care are fântâni și mere și mergi către el și deodată dispare. E precum un Mikyu Milam. Ultimele două cuvinte din acest capitol. E precum o iluzie. Precum un Milam. Precum un vis. Deci rezultatele karmice pe care le experimentezi sunt precum un vis. Susținerea acelei energie karmice până când rezultatul vine la tine e precum un vis. Acțiunea din început e și ea precum un vis, precum un pom emanat de Buddha care dă fructe false și viermi fals care stă pe el. E similar. E ca o iluzie. De ce este o iluzie? Seamănă că vine de la ea, dar nu vine de la ea. Poți să o mănânci? Poți să mănânci mărul? Da, poți să-l mănânci. Poți să mănânci degetul lui sau orice ar fi emanat el bun atunci. Poți să experimentezi rezultatele karmice, chiar dacă întregul proces nu este ceea ce credeai că este. Pentru că Buddha îl poate emana. Și acum, cât de profund intri în asta, în această comparație, depinde de tine. Dacă ești un practician tantric, e o întrebare interesantă. Toate lucrurile care s-au întâmplat ție vreodată din toate karmele pe care le-ai făcut, cum ar trebui să gândești despre ele? Asta e altă întrebare. Pentru cei care practicați Medicine Buddha. Ok, ne oprim aici, mai avem o clasă în care facem recapitularea întregului curs. Yes.